Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Am luat puțină pauză de la frunzele despre care am vorbit în videoclipul trecut și vom vorbi despre o altă etapă de pregătire a pomului pentru sezonul rece, și anume fructele mumifiate sau fructele care au rămas în coronament. Ce facem cu ele? Le lăsăm acolo, le băgăm în seamă, le îndepărtăm, dacă le îndepărtăm, cum le îndepărtăm, cum le depozităm sau cel puțin ce facem cu ele, pentru că incredibil, un fruct mumifiat în coronament poate dăuna pomului mai rău decât lipsa oricărei stropiri, fie ea chimică sau fie ea bio. Indiferent de această situație, fructele acestea mumifiate vă pot dăuna pomului. Cum? Foarte simplu, imediat vom vedea în minutele care urmează, dar mai întâi haideți să vedem cum arată un fruct mumifiat, da? E bine, sunt mai multe forme ale fructelor degradate pe care le puteți întâlni în pomi. Primul și cel mai grav ar fi cum este acesta de aici. Vedeți? El deja prezintă un mucegai, dar problema este că el este uscat, este tare, este rezistent. El va persista în pom. Uitați cât de rezistent este, vedeți? Haideți să-l și rupem să vedem despre ce este vorba. Observați? Plus că această ramură păstrează urme ale acelui fruct și o să vă arăt imediat ce facem și cu ea. Exact ca și în acest caz de aici, sau pur și simplu ele s-au degradat din cauza gerului sau a altor factori de mediu. Acesta de aici este afectat și de boală și de frig. Acesta este afectat doar de boală, sau mai avem fructe care pur și simplu într-o parte nu focalizează foarte bine. Să vedem, poate reușim să focalizăm așa. Într-o parte prezintă o pulpă sănătoasă, iar în cealaltă parte pur și simplu el prezintă un semn de boală. Dar, totodată, în coronamentul pomului mai putem întâlni și fructe care sunt în stare bună, cum este și acesta de aici. Interesant, nu? Perfect sănătos și de asemenea foarte gustos. Scuzați-mă că mănânc de față cu dumneavoastră. Dar ce pot reprezenta acele fructe care sunt mumifiate, care sunt stricate, care sunt degradate în pomii dumneavoastră? Aici este adevărata problemă. În general, aceste fructe sunt purtătoare de agenți patogeni, în special fungi, cea mai periculoasă este monilioza, care pur și simplu își dezvoltă activitatea, se mulțesc pe suprafața acestui fruct, iar el, rămânând în interiorul pomului, ați văzut cum erau acelea foarte tari, peste iarnă, în momentul în care nou ciclu al dezvoltării acestor agenți patogeni începe, odată cu pernerea în vegetația pomului, atunci pentru aceștia va fi foarte ușor să treacă direct de la fructul mumifiat la creanga pomului, la ramurile pomului și să infecteze tot pomul. Și tocmai de aceea ele nu trebuie lăsate sub nicio formă în pomi, mai ales în grădina bio. Despre asta vorbim pe acest canal, despre grădina bio, despre viață sănătoasă și diferite ponturi. Trebuie îndepărtate și odată cu ele le luați și le depozitați cât mai departe de pomii respectiv care le-au avut. Le puneți undeva într-o zonă unde nu este atât de apropiat față de pomii respectiv, nu le îngropați, nu le dați foc, pur și simplu lăsați-le să le atace gerul, iar Doamne va avea grijă prin aceste procese naturale să distrugă acest fruct. Puteți să le culegeți pur și simplu din pom, să le puneți într-un recipient și să le duceți din această zonă, sau pur și simplu le dați jos, le strângeți, curățați și le duceți într-o zonă în care nu va mai avea un contact cu pomii dumneavoastră, și indicat ar fi ca în primăvară sau chiar și acum în toamnă, după ce pregătiți grădina pentru sezonul rece, și o să fac un videoclip despre acest lucru, să stropiți bio cu lapte sau, dacă nu, chimic, dar și nu se poate spune chiar chimic, cu o zeamă bordoleză care va dezinfecta și va avea un efect antifungic toată suprafața pomului și toată suprafața solului din jurul pomului și nu va fi nici o problemă. Așa că, dragilor, nu lăsați fructele mumifiate
în interiorul pomului și procedați așa cum am spus eu, culegeți-le și îndepărtați-le cât mai departe. În ceea ce privește acea ramură care era mărul acela mumifiat prins pur și simplu pe ea, dumneavoastră, în momentul în care ați întâlnit acest aspect, trebuie să mergeți să secționați ramura și să dați cu ceva lapte sau cu ceva cupru acolo. Acum, toamna. O să fac un videoclip special și pentru această parte. Dar până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și nu uitați, nu lăsați fructe mumifiate în pom. V-am pupat!